La sărbătoarea Sfinților Împărați Constantin și Elena, Biserica de Lemn a Mănăstirii Topolnița din județul Mehedinți și-a sărbătorit hramul. Slujba a fost săvârșită de preasfințitul părinte Nicodim, episcopul Severinului și Strehaiei, la altarul de vară al așezământului monahal. Aici, la Mănăstirea Topolnița, o mănăstire construită la începuturi de către Sfântul Nicodim pe valea acestui râu, pe valea râului Topolnița, hramul vechii biserici cu pictură de la 1673 a fost rânduit Sfântul Ioan Botezătorul. Întrucât în biserica mare, biserica de piatra mănăstirii Iarna, este foarte frig, s-a adus din județul Gorj, din comuna Bălești, o bisericuță de lemn după 1989. Având în vedere condițiile de libertate, când biserica de lemn a putut să fie o biserică care era cam distrusă, a putut să fie reamplasată aici, în vatra aceasta sihăstrească, s-a rânduit ca hram, ca al doilea hram, Sfinții Împărați Constantin și Elena, acei sfinți cinstiți de biserica noastră, întocmai cu apostolii. Pentru ce te-ai rugat astăzi la Sfânta Liturghie? M-am rugat pentru familie, de asemenea și pentru școală, pentru examene, să termin cu bine anul școlar și pentru anul acesta să fie un an foarte bun. Ne-am rugat pentru sănătate, pentru binele țării, pentru copii, pentru să fie pașe, liniște în lume. Am venit la Sfânta Liturghie pentru suflet, pentru credință, pentru familie, să meargă bine familie. Cu ce gânduri ați venit astăzi la Sfânta Liturghie, oficiată de preasfințitul părinte Nicodim? Cu gânduri bune, cu dragoste, pentru Sfânta rugăciune, să ne rugăm împreună cu preasfințitul și cu tot clerul. După Sfânta Liturghie a fost săvârșită slujba parastasului pentru stareții, viețuitorii, ctitorii și binefăcătorii acestei mănăstiri trecuți la Domnul.